Bine ați revenit pe canalul meu! Eu sunt Elena și astăzi am pregătit pentru voi bruschete. Bruschete de post cu umplutură tradițională, dar și alte 4 tipuri foarte delicioase și foarte rapid de făcut. Rămâneți cu mine să vedeți care sunt și cum le-am pregătit. Înainte de a începe, nu uitați de like, share și să vă abonați în cazul în care nu ați făcut-o deja. Să trecem la treabă! Ingredientele de bază tradiționale pentru bruschete sunt următoarele. Roșii. Eu voi folosi astăzi 500 de grame. Am roșii normale și câteva roșii sherry. Acestea vor da un gust mai bun pentru că sunt un pic mai dulci. Am 2 căței mari de usturoi, sare și piper voi pune după gust, 3-4 linguri de ulei de măsline. Am pregătit aici 2 baghete, o baghetă tip franțuzească și o baghetă tip ciabatta și un element surpriză de bază, busuiocul. Iar aici am un oțet balsamic cu rodii pe care îl voi folosi ca și decor la final. Să trecem la treabă! Am început prin a tăia pâinița, cam aceasta este grosimea pe care o vreau. Eu le-am tăiat un pic pe lung, puteți să le tăiați însă cât de mici sau cât de mari doriți. Vă recomand să folosiți baghetă, dacă se poate chiar să aibă 2-3 zile, pentru că cu cât este mai tare, cu atât va fi mai bine. Acestea vor merge pe grill, puteți să le faceți în cuptor, pe o tigaie afară pe aragaz, unde vă este comod, însă va trebui să le prăjim. Roșiile le voi tăia cu bulețe și le voi pune într-un bol. Acestea le voi combina cu usturoiul și cu busuiocul. Am ales cam 10 frunze de busuioc. Pe acesta, cel mai bine este să-l rulăm și apoi să-l tăiem, sau dacă se poate chiar să-l rupem cu mâna pentru a-și păstra din prospețime și savoare. Neapărat trebuie folosit busuioc proaspăt, dă un gust mult mai bun. Ia uitați. Acum adaug peste roșii împreună cu usturoiul și condimentele. Din acest moment totul ține de gustul fiecăruia. Din cei 2 căței de usturoi, voi pune aici unul pe care l-am pisat, veți vedea imediat la ce folosesc pe celălalt, 2 linguri de ulei de măsline, sare și piper după gust. Cât timp mă voi ocupa de pâine, voi da acest amestec la frigider. Măcar 10 minute dacă stă la frigider, gusturile se intensifică mult mai bine. Vedeți câtă sănătate am aici, deja arată foarte bine. Repet, aici merge după gustul fiecăruia, usturoiul, sarea, piperul, chiar și busuiocul, în funcție de cât de mult vă plac să le aveți în preparat. Am pus o tigaie grill la încins. Acum voi pune pâinița. Această pâine nu o voi coace așa simplă. Pe fiecare parte o voi da cu un amestec din ulei de măsline și al doilea cățel de usturoi. Le-am pregătit aici și cu o pensulă voi unge acum fiecare felie. Îi va da o aromă deosebită. Câteva minute pe fiecare parte, până când pâinea se prăjește uniform și frumos. Așa trebuie să arate pâinița. Foarte bine s-a copt. Acum le voi da cu usturoi și pe această parte și le las să se rumenească foarte bine.
Bruscheta franțuzească s-a copt mai repede, cealaltă are nevoie de un pic mai mult timp. Sunt gata acum. Miroase atât de bine aici. Pâinița s-a prăjit, compoziția mea a stat foarte bine la rece pentru 10 minute. Este timpul să o decorez. Pur și simplu o adaug peste. Mai mult de atât, mai simplu de atât, nici nu se poate. Zeamă nu voi pune foarte multă, pentru că nu vreau ca pâinea să se moaie. Cât de bine arată! Mie îmi face cu ochiul. A doua variantă este compoziția de bază, peste care adaug câteva cuburi de mozzarella. Combin compoziția și o pun pe pâine. Un fel de caprese, un fel de salată caprese. Pentru a treia variantă, dăm un pic de iz grecesc, adăugând un pic de brânză feta. Eu mor când văd culorile astea aici. Arată foarte bine, îți vine să le mănânci cu ochii. Pentru a patra variantă, voi folosi pește anșoa, care se potrivește de minune cu baza mea pentru bruschete. Îmi place foarte mult acest pește, drept urmare eu voi pune și de desubt și deasupra un pic de peștișor. Ultima variantă de astăzi, a cincea, va fi tot cu pește, însă de această dată voi folosi somon afumat. Arată foarte bine aici. La fel, compoziția mea merge foarte bine cu acest pește. Acestea sunt variantele mele de bruschete pentru astăzi. Le-am pregătit cu drag, arată foarte bine și sunt super delicioase. Vă doresc poftă bună și ne vedem data viitoare! Delicioase bruschetele, nu-i așa? Și cât de repede s-au pregătit! Se merită să le încercați! Toate din cele 5 variante au ieșit foarte, foarte bune. Pe rețetele Elenei vă aștept cu mult mai multe rețete delicioase și în fiecare săptămână pregătesc rețete noi doar pentru voi. Nu uitați să vă abonați, să le împărtășiți cu prietenii, doar dacă vă plac videourile mele. Pentru mai multe rețete delicioase vă aștept aici, iar până data viitoare v-am pupat!